din nou, ai țâțele așa și fața așa și dinții galbeni ca ăia din Constanța, adică muntenii ăia, orfanii ăia, să vă dau la... Ați înțeles? Bă, nu vă mai puneți cu mine, mă, ce aveți? Nu vedeți că toată țara e aici, în mâinile astea, sunteți nebuni la cap? Nu vă mai puneți cu mine, că n-aveți loc, e imposibil. Uitați-vă, 80.000 pe live constant, e imposibil să atingi tu, ăsta care te uiți la live-ul ăsta, e imposibil să atingi. Dar păcat că nu știm. Antonia, te pup, te iau de soție în 3-4 ani și pe aia mă despart de tine, fii atent. Fac și un copil, cum am mai făcut și alții. Timpul gazdele să facă un test ADN. Și ce să vă mai zic? Nu sunt gay. M-am încurcat eu acolo, gen, din nou, mi se pare mie sau sunt gay, ești gay, știi? M-am încurcat și un pic. Aseară făcea asta live și tremurau picioarele, făcea așa, gen, dar nu-l văd, mă! Dar n-a intrat. Și ăia din spate nu s-au prins de prăjeala lui și ziceau, a intrat. Și ăsta, nu-i văd comentariile, nu știu ce, hai că-l închid, că... Și omul avea 1000 de persoane pe live până să fie vorba de mine, sunteți nebuni? Lăsați-mă, cu ăștia ai voștri de la puterea dragostei, cu nu știu ce, calmați-vă, dracu, nu vedeți.